Bine ai venit la Arta Bucătăriei Vegane, emisiunea de televiziune unde gătim doar cu plante și cât mai natural și integral posibil. Astăzi am pentru voi o rețetă de pateu foarte delicioasă, ceva care de fapt soția mea a inventat, i-a venit ideea și o să vedeți, este nutrițioasă, delicioasă și foarte rapid și ușor de făcut. Rețeta de astăzi este o rețetă care este o modificare al rețetei de hummus. Practic, odată soția mea a avut o idee să încerce un pic altceva și în loc de năut a folosit mazăre verde. Și a ieșit foarte bine, foarte delicioasă. Iar după cum știți, hummusul este o rețetă din Orientul Mijlociu și are nevoie de câteva ingrediente specifice și acelea rămân valabile pentru această rețetă de pateu de mazăre cu, nu știu cum să zic, poate cu aromă sau cu idee de hummus. Pentru rețeta de azi vom avea nevoie de 400-410 grame de mazăre galbenă, adică mazăre verde, 3 căței de usturoi, sucul din jumătate de lămâie, 50 de ml de ulei de măsline extra virgin, sare, undeva 50, 60, 70 de ml de lapte de soia sau apă pentru a face o consistență mai lichidă și tahini. Și practic trebuie să amestecăm aceste ingrediente și să ne pregătim pateul. Haideți să începem cu lămâia care trebuie să-l stoarcem. Pentru că dorim să mâncăm cât mai integral posibil, eu de obicei unde se poate încerc să țin și o parte din pulpă. Da? Am stors lămâia, însă o parte din nutrienții sunt aici, în partea de sus care este filtrată. Aici este o parte importantă al fibrei vegetale și știm din anumite studii că un procentaj din fitochimicalele care sunt în alimente sunt legate cu legături chimice covalente, care sunt niște legături chimice foarte puternice, de fibra vegetală. Astfel, dacă pierdem fibra, pierdem și o parte din valoarea nutritivă al acelui aliment. Și astfel, unde se poate, mie îmi place să iau și să pun înapoi ceea ce de altfel ar ajunge în gunoi, mai ales dacă oricum, cum e în acest caz, facem un pateu și totul se va mixa cu mixerul de mână. Deci eu am luat pulpa și am pus înapoi în suc și acum avem practic un amestec de suc de lămâie cu partea care a fost sus, pe care îl vom folosi în rețeta noastră. Deci, haideți acum să pregătim pasul următor. Bineînțeles, trebuie să ne curățăm usturoiul. Eu deja mi-am curățat cei 3 căței de usturoi și o să luăm un bol mare în care vom putea să amestecăm, să mixăm cu mixerul de mână și vom lua mazărea. Acum, mazărea poate să fie din diferite surse. Eu am folosit acum mazăre care a fost din borcan. Am cumpărat din comerț un borcan mare de mazăre, am drenat lichidul și ceea ce mi-a rămas undeva la între 400-420 de grame este cantitatea care este necesară pentru rețeta de azi. Însă poți să folosești și mazăre din conservă sau chiar mazăre de acasă. Poți să cumperi mazăre uscată, să-l rehidratezi și să-l gătești și dacă vrei poți să faci o cantitate mai mare, îl pui în porții și ceea ce nu ai nevoie pui în congelator. Și când ai nevoie deja poți să scoți deja gata gătit mazărea verde. Mazărea este un leguminos. Leguminoasele sunt acele plante care cresc într-o păstaie. Deci asta înseamnă toate tipurile de fasole, de năut, de linte
și de mazăre sunt leguminoase. De fapt, și lupinul este un leguminos. Și dacă ne uităm foarte strict botanic, mulți nu știu, dar și arahidele sunt leguminoase, pentru că arahidele au o păstaie, păstaia aceea mai dură, mai tare, care de obicei îl dăm jos, de fapt în comerț se dă jos înainte să ajungă arahidele la noi, dar uneori sunt oameni cărora le place să cumpără arahide în păstaie și să le coace acasă. Deci arahidele, precum și celelalte tipuri de păstaie, sunt surse bogate de proteine. Unii persoane își pun întrebarea, oare de unde iau vegetarienii proteine? Păi, din astfel de surse. De fapt, știm că mazărea este o sursă importantă de proteine. Eu am mai și învățat la facultate, când făceam medicină, că la un pacient care are boală renală cronică trebuie să aibă grijă la aportul de proteine și s-a menționat mazărea după nume. De fapt, toate fasole, toate leguminoasele sunt surse bune. Deci este un lucru care este cunoscut. Chiar se predă și la facultate acest lucru și, bineînțeles, după aceea în practica zilnică, când lucrezi ca și dietetician, ca și medic, trebuie să reții aceste detalii când ai anumite persoane în fața ta care au patologii anume. Și astfel, practic asta este și un răspuns la întrebarea, oare unde găsesc proteine? Păi în leguminoase, pentru că știm că persoane cu boală cronică renală nu au voie cantități foarte mari din cauza proteinelor ridicate pe care le pot avea dacă se consumă în cantități prea mari. Deci, aici avem mazărea după aceea îl vom amesteca cu celelalte ingrediente și îl vom îl vom blenda cu un robot de mână. Am menționat un ingredient despre care nu știu dacă știți foarte mult. Se numește tahini și pentru unii poate e prima dată când au auzit despre acest ingredient sau această denumire, n-au mai auzit-o. Tahini practic este pasta de susan. Acest tahini este un tahini care este făcut de noi și practic nu are nimic altceva decât semințe de susan. Tahini în varianta sa cea mai simplă și posibil, e corect să zic, și cea mai sănătoasă este varianta acesta în care nu se adaugă nimic decât susan. Și poți să faci și tu acasă tahini dacă ai câteva lucruri. Bineînțeles, trebuie să ai semințe de susan pe care le faci la cuptor și trebuie avut grijă să nu le coci prea tare că devin amare, foarte amare dacă sunt prea coapte. Trebuie coapte doar destul să fie auriu și să-și menține gustul bun. După aceea ai nevoie de un robot care poate să ducă așa ceva. Nu este vorba de a avea un robot foarte, foarte scump sau foarte special, doar trebuie să ne documentăm un pic pe internet, dar sunt foarte multe roboate care sunt capabile practic să toacă așa de mult semințele încât devin lichide. Și asta este ceea ce am făcut, este o pastă lichidă. Dacă tahini stă mai mult timp pe raft și poți să-ți faci o cantitate mai ridicată, atunci are tendința de a se separa. Uleiul de susan vine deasupra, iar partea cărnoasă merge mai jos și devine densă. Dacă se întâmplă acest lucru, nu trebuie să vă fie grijă, nu este o problemă, trebuie luat o lingură și reamestecat, reomogenizat cele două componente. Tahini este, fiind practic un aliment extrem de bogat, sau 100% în acest caz, în varianta pe care o avem noi, din susan, este o sursă bună de calciu. Deci pentru femei care au osteoporoză, care au nevoie de un aport de calciu în mod regulat, tahini este ceva care poți să incluzi în dieta ta în mod regulat. Și am zis femei pentru că de obicei statisticile ne arată că femeii au probleme cu osteoporoză mai des decât bărbații, deși sunt și bărbați. Deci oricine cine vrea să aibă oase puternice,
și să-și acopere aportul de calciu, poate să folosească în fiecare zi chiar tahini. Cum poți să-l folosești? Păi poți să-l folosești în astfel de rețete. Tahini poate să fie folosit în anumite tipuri de sosuri făcute pentru salate. Tahini poate să fie luată și să fie unsă pe pâine și să fie mâncată cu gem sau să fie mâncată cu ceva dulce, cum este siropul de agave sau chiar fructe. Poți să iei banană, să tai rondele de banane, să pui deasupra sau să iei niște fructe care sunt foarte zemoase. Asta e ideea, să fie ceva zemos, care merge, zemos și dulce, care merge împreună cu tahini și așa îl consumi în fiecare zi. Astfel iei calciu și iei și surse sănătoase de uleiuri și bineînțeles aici avem un ulei practic sau ai o sămânță cu partea uleioasă, cu tot ce era împreună în sămânța și astfel este integrală. Trebuie să citim etichetele, deci când cumpărăm un tahini să vedem ce este înăuntru. Mai sunt, din când în când am mai văzut și eu diferite variante unde au fost mai multe adaosuri, iar pentru astfel de rețete varianta cea mai simplă este de indicat. Deci, luăm tahini, îl adăugăm la bol, este destul de lipicioasă, așa este el. Următorul ingredient este uleiul de măsline. Uleiul de măsline, din punct de vedere al calității, este cea mai bună în variantă de extra virgin. Sunt oameni care cred că toate tipurile de ulei de măsline sunt la fel de bune și nu este cazul. Se poate găsi și ulei de măsline, spre exemplu, din turte, care nu mai este aceeași calitate, este uleiul care se extrage din turtele care rămân din prima sau chiar a doua presare, iar calitativ nu mai este aceeași lucru. Trebuie să verificăm când suntem în magazine, când cumpărăm ulei de măsline, dacă scrie extra virgin sau dacă scrie altceva. Dacă un ulei de măsline este prea ieftin, atunci este un indicator că e posibil să fie din turte. Trebuie să citim eticheta să vedem. Uleiul de măsline extra virgin, după cum știți, dacă este calitativă, are un gust mai puternic, este și un pic acid și acest lucru se simte. Însă aroma lui este ceea ce este necesar pentru această rețetă, pentru că fiind o rețetă care este modificarea unei rețete din Orientul Mijlociu, da? Humusul, unde măslinele sunt o parte din cultura și tradiția culinară locală, merge foarte bine gustul uleiului de măsline cu tahini și cu lămâie și atunci dacă pun un alt fel de ulei nu mai iese exact așa cum trebuie. Deci o să adaug uleiul de măsline la această rețetă și voi adăuga lămâia care am stoars-o mai devreme. Unul dintre secretele ca să-ți iasă bine rețeta acesta este să nu-ți fie frică să pui destul suc de lămâie și tahini. Dacă pui prea puțin, practic nu iese gustul care trebuie. Și punând lămâie proaspătă, în cantitate ridicată, bineînțeles, ridicăm valoarea nutrițională al acestui rețete pentru că are vitamina C, care este o vitamină de care cu toții avem nevoie. Unii chiar suplimentează cu cantități mari de vitamina C, care poate că ar fi mai bine să încercăm să învățăm care sunt alimentele care conțin multă vitamina C și ar fi bine să le includem în cantități suficiente sau chiar ridicate în dieta noastră, să luăm din surse cât mai naturale această vitamină. Deci, până acum am adăugat mazărea, tahini, uleiul și lămâia și acum vom adăuga sarea și anume aici am sare de Himalaya. Acum, unde se poate, eu prefer să folosesc sare de Himalaya pentru că are mai multe tipuri de minerale decât sarea de masă simplă. Dacă se poate,
Eu prefer să amestec o sare care este iodată și o sare care este neiodată, dacă știu că unul este neiodată. Dacă am sare de Himalaya neiodată, atunci trebuie să folosesc și o sursă sigură de iod în dieta mea. Fie că folosesc și sare iodată și sare neiodată, adică pentru unele rețete pun sare iodată, pentru altele folosesc sare de Himalaya, sau folosesc alimente care știu că sunt bogate în iod, cum sunt algele, spre exemplu. Dacă nu folosesc nimic cu sursă bogată de iod, am riscul să am deficiență de iod. Trebuie să știm că din punct de vedere geografic, România și zona balcanică se așează într-un loc sau pe suprafața Pământului unde conținutul natural de iod în sol este scăzut. Asta înseamnă că plantele care cresc în solul nostru nu vor avea un conținut ridicat de iod și nici apa. Astfel, trebuie să fim atenți să suplimentăm corespunzător această deficiență folosind sare iodată sau alimente care sunt destul de bogate în iod. Da, deci putem încerca și există să găsim sare de Himalaya care este iodată sau sare de mare iodată, însă sarea simplă de masă care are doar sodiu și clor și iod mi se pare un aliment care este prea simplificată. Deci varianta de sare naturală, cum ar fi ceea ce se găsește din mare sau sarea roz sau chiar sarea neagră, are o varietate mai mare de minerale și multe persoane nu acoperă suficientul zilnic de minerale. Și atunci astfel, în loc să pun un aliment sau un ingredient care are doar 3 componente, aleg să pun sare de Himalaya ca să cresc valoarea nutrițională al rețetei. Acum vom adăuga usturoiul. La usturoi e cumva și un pic opțional. Dacă îți place cu mai mult usturoi, poți să pui un pic mai mult. La hummus trebuie să fie un raport corespunzător între lămâie, tahini și usturoi ca să-ți iasă gustul acela adevărat de hummus și nu de năut. Multe persoane sau multe variante de hummus care l-am mâncat în trecut erau de fapt pateu de năut, nu erau hummus. Hummusul adevărat trebuie să aibă o cantitate destul de ridicată de tahini, de lămâie, de usturoi și chiar și de ulei de măsline ca să iasă gustul acela adevărat de hummus. Și bineînțeles, această rețetă fiind cu usturoi, trebuie să ne gândim oare ne ducem la locul de muncă, unde sau când îl vom consuma. Dacă știm că nu este un cadru potrivit din punct de vedere social, atunci poate putem să punem mai puțin. Dacă suntem acasă, suntem cu familia, dacă toată lumea consumă și nu este o problemă, atunci putem să punem mai mult. Aici am 3 căței care este undeva în mijloc. Dacă tu acasă vrei să încerci, poți să încerci și cu un pic mai mult usturoi. Iar acum adăugăm doar jumătate din laptele de soia ca să vedem cât este necesar pentru robotul și vom mixa. Și iată o rețetă delicioasă, simplă și rapidă. Mie îmi place foarte mult această rețetă pe pâine. Dacă se poate să folosim pâine integrală, chiar cu semințe. Și mie îmi place combinația de acest gust cu roșii. Și aici mi-am tăiat niște roșii, am pus un pic de oregano deasupra și un pic de sare. Și asta o să fie un deliciu pentru mine în seara asta. Mulțumesc, vă aștept și săptămâna viitoare, duminică, tot la 5:30, tot aici să gătim sănătos și natural. O seară frumoasă, la revedere!